Dragi români, bună ziua și la mulți ani! Astăzi este 1 decembrie, Ziua Națională a României. Eu sunt Cimpoieșu Fabian, sunt un șofer de camion care a răbufnit într-o situație dificilă și a spus lucrurilor pe nume. Astăzi vă pot spune că se poate, că viața șoferilor poate fi îmbunătățită. O spun asta din experiență personală. După o perioadă lungă de timp în care am căutat și am făcut tot ce era posibil pentru a avea un loc de muncă mai bun și acceptabil, am luat hotărârea să nu lucrez decât în condițiile în care în fiecare seară sunt acasă și fiecare oră de muncă va fi plătită. Deci, în sfârșit, vă pot da această frumoasă veste că am găsit acest loc de muncă, lucrez de mai bine de 1 an și jumătate. Cu sănătatea și celelalte stau destul de bine, am avut perioadele mele dificile. Vreau să vă spun că mai nou nu am reușit să fac partidul camioniștilor, cum vă mai povesteam înainte, dar m-am înscris în partidul Diaspora Unită și fac și eu ce pot, mă pun la dispoziția la toți pentru a da o mână de ajutor și când va fi momentul să propun legi în favoarea noastră și pentru noi. Pe această cale transmit la toți cei care mă cunosc un la mulți ani România și vă spun că sunt bine, că lucrez omenește și că astăzi am început să lucrez la ora 9 dimineața, pentru că este Ziua Națională a României și voi termina, nu se știe niciodată că suntem șoferi, dar oricum în decurs de 12 ore voi fi din nou acasă, în casa mea cu copiii mei și aș dori ca în 2024 să fim cu toții responsabili și să mergem la votare, așa cum strămoșii noștri pe 1 decembrie au mers cu cai, cu căruțe, pe jos până la Alba Iulia pentru a înfăptui unirea, așa și noi românii în 2024 cu mijloacele noastre moderne, cu avioane, mașini, chiar cai și căruțe, cum dorim și cum putem, pe jos, să mergem să votăm Partidul Diaspora Unită și alte partide pe care dumneavoastră le considerați curate. Vă doresc o zi frumoasă și în 2024 nu uitați să votați Partidul Diaspora Unită și de acolo voi încerca să fac tot ce este posibil pentru ca șoferii români și nu numai să aibă o viață cum și-o merită pentru meseria care o practică. La mulți ani șoferi, la mulți ani România, la mulți ani români! O zi minunată să aveți toți!